Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii septembrie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în Gemeni. Să vedem așadar despre ce este vorba pentru voi dedicat. Pe 3 septembrie, Venus, planeta iubirii și a banilor, își reia mersul direct în Leu, în casa voastră a treia. O veste bună. Casa a treia vorbește despre rude, despre mediul nostru înconjurător de pe lângă casă, despre comunicare, despre planuri, strategie, despre modul în care gândim, modul în care vorbim, despre cursurile pe care le putem face, despre drumurile noastre zilnice, pe distanțe scurte cel puțin, sau despre tranzacțiile comerciale pe care le avem în gând. Venus, planeta banilor, a fost în perioada de retrogradare încă din iulie încoace și am spus atunci că este un ciclu de 8 ani și că aceeași situație s-a repetat și atunci, sau același tipar, cel puțin. În această perioadă, Venus v-a dus către introspecție. Acum că își reia mersul direct, Venus vine din nou cu o energie magnetică, care aduce bucurie în semnul leului. Bucurie, creativitate, entuziasm, lucrurile care ne fac pe noi fericiți sau ne bucură sufletul. Tot despre Venus în perioada de retrogradare am spus că poate aduce emoții din trecut, sau că puteți vizita locuri din trecut, sau că puteți reîntâlni, sau că vă puteți reconecta cu o iubire din trecut, cu oameni pe care i-ați îndrăgit. Acum, în această perioadă de mers direct, acești oameni s-ar putea să plece de unde au venit, sau voi puteți rămâne cu o concluzie sănătoasă în legătură cu sentimentele voastre vis-a-vis de aceștia. Puteți trage o concluzie legată de locurile pe care le-ați vizitat, să vă dați seama ce vă place cu adevărat sau nu. Puteți înlătura emoțiile care vă trag în jos, care vă aduc neplăcere și tristețe. Tot aici, pentru voi s-ar putea ca pe parcursul verii să fie avut provocări la nivel de discuție sau să nu fie avut mintea clară cu persoana voastră iubită sau cu vecinii, conflicte sau, nu știu, neînțelegeri cu rudele, cu familia extinsă. Acestea pot lua sfârșit acum. Puteți ajunge să eliminați conflictele, puteți să vă reconectați la nivel de comunicare cu persoanele dragi sau puteți trage concluzia că cine este alături de voi este binevenit sau nu. Dacă voiați să urmați niște studii sau un curs sau dacă erați interesați de niște informații, porniserăți într-o căutare, acum aceasta poate fi fructificată, veți avea mintea mai clară. Vă veți recăpăta creativitatea, inspirația. Tot aici Venus poate v-a pus pe gânduri în legătură cu achiziția unui nou imobil. Sau poate doreați să vă mutați, v-au trecut așa idei prin cap. În această perioadă puteți vedea dacă ce v-a încântat anterior este cu adevărat real. Ați fost poate mereu pe drumuri, toată lumea a vrut ceva de la voi. Vine acum Venus să vă elibereze de această povară și să vă aducă mai multă liniște, mai multă armonie în suflet, mai multă bucurie, reconectarea cu cei dragi sau timp pentru voi. Mai departe, pe 4 septembrie, Jupiter, planeta abundenței și marele înțelept, va intra în retrogradare în semnul Taurului, în casa voastră a 12-a. Casa 12-a este casa în care știm doar noi lucrurile, este o casă izolată, este o casă spirituală, este casa începutului și a sfârșitului, a pântecului mamei, a karmei. Taurul este un semn fix de pământ, un semn care se mișcă destul de greu și care este greu de convins, dar și un semn al banilor, al stimei de sine, al iubirii, al confortului. Jupiter vrea imaginea de ansamblu aici, într-o perioadă de retrogradare, trage cortina, închide obloanele și spune: acum, tu cu tine, trebuie să fii sincer și să vezi. Ești conștient că ai tot arsenalul la dispoziție pentru a reuși? Ești conștient că ai o frică a banilor preluată din familie și că nu îți aparține? Ești conștient că ai preluat încă din fragedă pruncie toate convingerile pe care acum le rulezi în viața de adult? Este momentul să fii înțelept. Este momentul să pui mai mult preț pe tine. Este momentul să ai mai mult curaj. Este momentul să fii mai determinat. Este momentul să fii lucid
Tot aici, în casa a 12-a, voi l-aveți pe Uranus în perioada de retrogradare. Și am spus toate acestea pentru că Uranus este cel care ne trezește. Este acea scânteie care produce un scurt circuit la nivel de creier și spune: ups, acum îmi dau seama. Îmi dau seama cât valorez, îmi dau seama ce fac cu banii mei, îmi dau seama pe cine iubesc, îmi dau seama cum iubesc, îmi dau seama dacă mă iubesc și dacă nu. Îmi dau seama pe ce cheltui banii, îmi dau seama că nu știu să îi țin și îmi dau seama că toate lucrurile acestea nu mi-aparțin și că ajutându-mă pe mine, îi pot ajuta și pe ceilalți. Jupiter aici este o energie spirituală și Uranus de asemenea. Și vă poate aduce în această perioadă reconectarea cu familia voastră de suflete, cu suflete, cu oameni cu care voi aveți o temă comună în viața aceasta, aliați de nădejde, care poate înainte v-au fost mentori și acum vor fi acolo pentru voi, pentru o lungă perioadă de timp, ca să vă sfătuiască. Sau, acum conștientizați că este timpul să nu mai plecați urechea la oamenii din jurul vostru sau la cei pe care îi admirați anterior, pentru că ați avansat și ați evoluat voi suficient de mult, încât să vă purtați singuri de grijă, că aveți cunoaștere. Puteți accesa o doză de cunoaștere la care înainte nici nu visați. Mergem mai departe și pe 14 septembrie avem evenimentul de lună nouă din Fecioară, din casa voastră a 4-a, din sânul familiei, spațiul locativ, originile voastre, părinții, trecutul și obiceiurile voastre sau proprietățile voastre. Fecioara este un semn organizat, concret și lucid. O lună nouă înseamnă strategie nouă, planuri noi, care vizează viața de familie, locuința voastră și modul în care împărțiți voi timpul între viața de familie și carieră. O lună nouă înseamnă curățenie în casă, până la cel mai mic nivel, dar mai înseamnă și ordine mentală, să ne dăm seama dacă ne face plăcere să locuim unde locuim, dacă ne face plăcere să fim cu cine suntem, dacă oamenii din familia noastră sunt potriviți sau dacă inconștient ne trag în jos și atunci este bine să iertăm și să înțelegem și să ne vedem noi de treburile noastre. Fecioara mai înseamnă și bilanț. Fecioara mai înseamnă și un buget foarte clar pentru cheltuielile în familie. Acestea toate vor veni în atenția voastră în perioada ce urmează. Pe 15 Mercur iese din retrogradare, se regăsește aici în Fecioară, în casa 4-a, parcă dintr-o dată vă vedeți familia, lucrurile care au legătură cu casa voastră, cu familia, cu proiectele pe care le aveați pentru casă și poate au stagnat, cu reamenajarea locuinței, cu bugetul familiei voastre, devin acum mai clare și vă vin idei noi despre cum să aduceți stabilitate în această zonă. Pentru că pe 23 septembrie Soarele se mută din Fecioară în Balanță, în casa a 5-a. Casa a 5-a este casa copiilor, a iubirii, a pasiunii, a întâlnirilor, a romanței, a creativității, a bucuriei. Balanța este un semn al relațiilor, unde aici se regăsește nodul sud. Ceea ce făceam anterior, poate lucrurile pe care le luam de-a gata, în legătură cu copiii noștri. Poate spuneam, lasă-i că sunt doar copii sau nu am timp pentru copiii mei. Acum Soarele va aprinde reflectorul aici și va spune, uite, ai copii. Trebuie să te ocupi și de ei și trebuie să petreci timp de calitate cu ei, nu doar să iei în preajmă. Pentru alții dintre voi, Soarele acesta în Balanță spune, te poți bucura de viață. Chiar dacă tu ești adultul, este momentul să te liniștești. Poți fi copilăros, te poți bucura ca un copil de viață, îți poți face mici plăceri care să te ajute și pe tine să te susțină în fiecare zi, să-ți aducă fericire. Tot aici puteți să vă dați seama acum dacă oamenii cu care poate începuserăți să ieșiți în oraș sau să aveți o relație sunt realmente ceea ce vă trebuie vouă și ceea ce aveți nevoie. Pentru că în opoziție avem casa 11 a viitorului. Este cu adevărat această relație una de durată și una care în viitor pe mine să mă bucure? Da, orba, îmi aduce bucurie. Ce am în viața mea? Cum mă simt eu la mine în casă? Cât de mult mă bucur de viață? Sau poate chiar întrebarea, mai am și eu vreo bucurie în viața asta? Și este o lună foarte bună să treceți prin această
informație, să aveți momente de introspecție și să vă gândiți cu adevărat la lucrurile care chiar contează. Familia, copiii, iubirea, da, însă iubirea adevărată. Puteți lăsa talentul vostru nativ să iasă la suprafață, puteți avea mai multă încredere în voi, pentru că vă împinge energia nodului nord din Berbec, din casa 11, să faceți acțiuni care au legătură cu viitorul vostru. Oamenii potriviți care trebuie să rămână lângă voi vor rămâne. Cei care nu, încet vor pleca. Și pe 29 septembrie avem evenimentul de lună plină din Berbec, din casa 11. O lună plină vine cu eliminare, cu finalitate, cu o concluzie și cu puterea de a repara ceva dacă este cazul. Energia Berbecului este cea a liderului, este acțiune pură și brută. Curaj. Aici avem luna plină care dorește o finalitate pentru că apasă energia nodului nord care spune ce trebuie să faci este asta. Casa 11 vorbește despre țeluri, despre idealuri, despre viitor, despre grupurile sociale din care facem parte, despre oamenii pe care îi avem alături. Spune-mi de cine ești înconjurat ca să îți spun cine vei fi în viitor. Veți avea un moment de trezire la realitate. Wow, sunt unde trebuie, am tot ceea ce îmi trebuie, sunt lângă oamenii potriviți sau pierd timpul? Mă încurajează, de fapt, acești oameni sau mă descurajează inconștient? Este momentul acum să las să plece ceea ce nu mă ajută, ce nu mă servește. Să-mi văd de drumul meu, de calea mea. Sunt idealurile mele sau planurile mele cu adevărat sustenabile sau am visat cu ochii deschiși? Această lună plină asta va aduce. Cine ești tu cu adevărat și cine vrei să fii? Ești conștient de cine ești? Pentru că asta îți va rămâne imaginea în viitor. Cu asta vei trăi. Este o lună în care va trebui să faceți alegeri, să vă ocupați dacă aveți de copii, de voi, de sufletul vostru, să vă dați seama la nivel de iubire, ce sentimente aveți, ce sentimente nutriți și să vă sudați relațiile cu cine trebuie, dacă mai este cazul. Să vedem așa, dar mai departe ce va aduce vouă luna pentru Gemeni septembrie. Energia cărților oracol spune eliberare, să te eliberezi de atașamente negative. Exact cum am spus, energia casei a 5-a, unde veți avea soarele în balanță și nodul sud, și energia casei a 11-a, unde aveți nodul nord și luna plină, vă va împinge către eliberare. Se pot întâmpla lucruri care să vă surprindă, dar care să fie foarte bine puse acolo pe schema vieții voastre, pentru că vă împinge și energia lui Uranus și a lui Jupiter, care sunt în retrogradare, să vă treziți la realitate și să vă treziți din visare. Avem ametistul, transformare, siguranță și încredere în sine. Cu energia Taurului din casa voastră a 12-a, trebuie să realizați de unde ați preluat învățăturile pe care le aplicați acum în viața de adult și să deveniți conștienți că poate acționați într-un mod în care nu aveți succes, poate, sau să fiți recunoscători dacă aveți succes și mulțumiți pentru tot ceea ce aveți. Însă aici la voi, cu acea energie din casa 12 în Taur, aveți cumva o karmă pe partea aceasta financiară, o teamă că rămâneți fără bani, care poate fi încheiată. Să vă dați seama în copilărie cine vă spunea că banii se fac greu, că nu pică din copac, că se muncește mult pentru ei, că suntem săraci. Nu este adevărat. Mai departe, o călătorie sacră. Cicluri de viață, familie și transformare. Exact ce spuneam, vă transformați la nivel de familie. Iertați pe cei care poate atâta pot și atâta știu și vedeți-vă voi de drumul vostru cu luna aceea plină din casa 11-a, pentru că degeaba încercați să explicați
să ajutați sau să vindecați pe cineva dacă omul respectiv nu conștientizează el cu sinele propriu ce are de făcut în viața aceasta. Aici vorbim despre o eliminare de karmă de neam, vorbim despre o încheiere puternică, despre asumarea propriei identități, asumarea propriului drum în viață, alături de voi și de cei dragi vouă. Cine sunt cei dragi vouă? Aici vorbim despre copiii voștri, care sunt versiunea voastră din viitor. Vorbim despre o conexiune cu planul eteric, cu planul spiritual, cu sinele vostru superior, care vă ajută și vă poartă către noi orizonturi, către o lume potrivită pentru voi. Mai departe, pentru Gemeni, septembrie. Inimă loială și numărul 35, împărăteasa și înaltul preot și puterea interioară. În această lună vă veți da seama de oamenii care cu adevărat vă iubesc, care cu adevărat vă stau alături și ce aveți de făcut de aici înainte. Pentru alții dintre voi veți porni la drum într-o călătorie sacră, alături de oamenii care vă sunt suflete pereche, multe suflete pereche avem, pentru a vă elibera de iluziile din trecut și de falsele suflete pereche pe care ați crezut că le aveți. Avem fluturele, transformare și iată cum casa 11 intră aici în acțiune. Viitorul vostru începe acum. Aveți grijă la oamenii pe care îi aveți în jur, oamenii cu care vă împărtășiți gândurile, oamenii alături de care vă plângeți și plângeți, pentru că aceștia, în loc să vă ajute, de fapt, vă compătimesc și vă trag în jos, vă susțin durerea. Treceți prin transformări și veți avea foarte multe decizii de luat în această lună, care au legătură, după cum spuneam, cu educația voastră, cu spațiul locativ, copiii voștri, pasiunea voastră, iubirea voastră și viitorul vostru. Să vedem, pentru Gemeni, septembrie, ce ne aduce la nivel de relații, la nivel de plan material și la nivel de plan spiritual, emoțional, medical. În relații. Oho! În relații pentru voi răsare soarele. Lăsați în urmă durere, trădare, confuzie și mergeți către noi orizonturi. Primiți mesaje, vorbiți, comunicarea se poate relua sau conștiința voastră acum vă spune este timpul să mergi mai departe către noi orizonturi. Despre ce vorbește 3 de spade aici? Cinci de cupe. Veți lăsa în urmă durerea în această lună. Este momentul să acceptați ceva, să nu mai opuneți rezistență. 5 de cupe este ca un doliu și voi ați fost o lungă perioadă de timp în perioada de negare, în etapă, în fază de negare. Această lună vine cu acceptare, deschideți ochii mari cu activitatea aceea din casa 12 și conștientizați că poate v-ați imaginat, sperați degeaba la niște lucruri și este timpul să deveniți serioși, să vă luați viața în serios, să vă asumați viața pentru a avea parte de fericire și de iubire. Despre ce este vorba aici în energia lui 10 de spade? 6 de monede. Încheiați această perioadă, conștientizați trauma de bani, relația cu ceilalți, cum vă văd ceilalți, cum vă influențează ceilalți. Pentru unii dintre voi se echilibrează o situație la nivel de relație, cineva vă cere scuze, cineva vine către voi spășit, recunoaște greșelile în relația de cuplu. Dacă sunteți singuri, puteți acum să cunoașteți pe cineva. Iar 3 de bâte vorbește despre 9 de monede. Unii dintre voi începeți alt drum.
Alții dintre voi vă echilibrați la nivel energetic în relațiile voastre și spuneți mai bine singur. Da, unii dintre voi puteți să o luați pe un alt drum. Pentru alții dintre voi, în sfârșit, persoana la care vă gândiți voi se eliberează sau vă eliberează dintr-un trio amoros sau terminați, finalizați un trio amoros și în sfârșit sunteți cu persoana la care vă gândiți voi. Orice este posibil aici. 9 de monede spune sunt mulțumit. În sfârșit mă văd și mă iubesc și eu pe mine. Ce spune 5 de cupe aici? Îndrăgostiții. Unii dintre voi veți încheia durerea care are legătură cu relația, cu partenerul de viață, cu relația dintre voi și partenerul de viață, dintre voi și omul la care vă gândiți voi acum și veți avea o alegere foarte importantă de făcut. 6 de monede ce aduce? Împărăteasa. Sunt bine eu cu mine, mă iubesc eu pe mine, în sfârșit mă vindec. Pentru alții dintre voi, în sfârșit sunt văzut, în sfârșit reprezint ceva pentru această persoană, în sfârșit omul drag mie mă vede, în sfârșit pot să atrag ceea ce îmi doresc sau pe cine îmi doresc. Și 9 de monede aduce faetonul. Un nou drum, o nouă cale, un nou fel de a fi sau o nouă etapă în relațiile voastre care, iată, în urma unei decizii, va fi favorabilă. Veți avea parte de iubire. Aveți foarte multe arcane majore aici. Să vedem în relațiile voastre de iubire ce ne spune energia. Puteți cunoaște pe cineva la locul de muncă sau puteți elimina acea teamă de bani pe care ați preluat-o din relațiile cu ceilalți, din mediul vostru înconjurător, de la mama, de la tata, din copilărie. Puteți elimina blocajele din relațiile voastre cu persoanele iubite, dacă aveau legătură cu banii. Exprimă-ți iubirea. Mergi mai departe și exprimă-ți iubirea. Sau cineva își exprimă acum iubirea față de tine. Pentru foarte mulți dintre voi, persoanele la care vă gândiți voi, dacă nu vă sunt aproape sau chiar dacă sunt aproape de voi, își exprimă iubirea față de voi. Se termină acea perioadă de suferință, vă împăcați cu cineva, în sfârșit relația începe să se simtă bine, să meargă bine. Dacă sunteți singuri, puteți cunoaște pe cineva, după cum spuneam, cu precădere la locul de muncă sau are legătură așa cu casa 6, cu niște drumuri pe care le faceți. Treburi de genul acesta. Încă o carte pentru voi la nivel de relații. Ce bucurie vine pentru voi aici. La nivel de ocupație, iată. În casa voastră veți fi bine, va fi iubire mai multă, partenerul va fi mai disponibil să vă ajute, veți face o echipă foarte bună cu soțul, soția, cu partenerul, cu partenera. Puteți cunoaște pe cineva la locul de muncă. La nivel de relații de serviciu cu oamenii, veți găsi aliați, veți găsi sprijin, toată lumea are aceeași direcție și același sens. Unii dintre voi puteți semna acorduri noi, iată. O nouă cale și un nou drum în iubire. Puteți cunoaște pe cineva nou sau relația voastră acum ia o altă turnură, merge la un alt nivel, veți găsi bucurie, se elimină niște blocaje. La nivel de plan material, eremitul, regina de monede și 3 de cupe. Aveți bucurie, vi se întorc niște bani, în sfârșit respirați ușurați, în sfârșit vă achitați facturile, în sfârșit aveți banii în cont pe care îi doreați. Puteți să îi aveți. Alții dintre voi trageți linie, vă faceți un plan nou, o nouă strategie la nivel financiar. Alții dintre voi sărbătoriți semnarea unui contract, cumpărați un imobil, reușiți o vânzare, o cumpărare, treburi de genul acesta. Aveți o veste bună de la o instituție, aveți o veste bună de la un contabil. Ce înseamnă regina de monede aici? Asul de monede, bucurie, noi contracte, o nouă ofertă de serviciu, poate o promovare, bani mai mulți, recuperați niște bani la care tot sperați să vină,
Bucurie, foarte multă bucurie. La nivel de plan emoțional avem regele de cupe, 6 de monede și magicianul. La nivel de plan emoțional va fi o lună plină de bucurie. Va fi o lună liniștită, va fi o lună în care sănătatea va fi de asemenea importantă. Trebuie să aveți grijă de voi și de corpul vostru, trebuie să vă echilibrați puțin ritmul de viață, vă liniștiți la nivel mental, dormiți mai mult unii dintre voi, puteți comunica cu oamenii la care vă gândiți, aveți o conștientizare foarte mare cu activitatea din casa a 12-a, parcă vi se ia un văl de pe ochi. Pentru alții dintre voi primiți declarații de dragoste sau confirmarea că persoana la care vă gândiți voi acum are și ea sentimente pentru voi. Ce aduce 6 de spade? Găsesc o cale să trec peste supărări. În sfârșit dau deoparte supărările. În sfârșit am liniște în casă, în sfârșit primesc iubire, în sfârșit sunt iubit, în sfârșit mă împac cu persoana la care mă gândesc eu. Regele și regina de cupe. Ce spune magicianul? 2 de bâte, planuri noi, idei noi, să vă mutați împreună, să vă schimbați casa, să vă mutați. Cineva se hotărăște. Cineva în sfârșit se hotărăște. Și regele de cupe, regele de bâte, devine mai hotărât, devine mai stabil, prinde curaj, face ceva. O persoană dragă vouă, în sfârșit, în luna aceasta, poate face ceva, pentru că este o predispoziție. Primiți declarații, sunteți irezistibili, aveți foarte multă reușită, foarte multă vitalitate. Pentru alții dintre voi, nu știți de ce vă simțiți obosiți. Pentru că undeva pierdeți energie vitală, consumați energia în lucruri care nu sunt cu adevărat importante pentru voi. Talismanele. Un nasture, o vindecare sau este nevoie să vindecați ceva, să reparați ceva, poate reparați ceva la voi în casă, reparați o relație de iubire unii dintre voi, reparați niște lucruri la serviciu, veți vedea activitate, veți vedea reușite la serviciu, se deblochează lucruri, proiecte, acțiuni, sunteți într-o creștere financiară, sunteți pe o pantă ascendentă, ok, o reușită, o ocazie care vă duce departe, care vă oferă imaginea de ansamblu. Acesta este Săgetătorul și Jupiter este retrograd în Taur, în casa voastră a 12-a, un nou plan de afaceri, bani mai mulți, bani vin către voi. Credința, trebuie să vă schimbați credința în legătură cu banii și cu planul material. Stabilitatea, aveți stabilitate, atingeți un punct de stabilitate, lucrurile în septembrie, mai ales la nivel financiar, vor fi mai ușoare pentru voi, iar la nivel de iubire și de relație veți vedea că lucrurile încep să se miște. Luna nouă, intenții noi, planuri noi, planuri concrete, planuri cu copiii, planuri pentru copii, copiii voștri își fac planuri noi sau încep o etapă de viață în care este necesar să le fiți alături. Soarele, optimism, vitalitate, energie bună, voie bună. Din nou, sănătatea, este important să vă ocupați de voi. Va fi o lună bună, va fi o lună în care veți face niște drumuri, dar care sunt de bun augur, care vă aduc reușită și recunoaștere, dar este o lună în care trebuie să aveți grijă de sănătatea voastră. Treceți printr-o transformare, veți merge la niște evenimente unde vă bucurați. Avem inițialele S și E. Poate fi Spania, poate fi o călătorie într-o țară care să vă facă plăcere. Puteți face niște planuri de vacanță, puteți face niște planuri de călătorie. Vă puteți muta într-o țară cu o climă mai caldă. Se schimbă ceva, se fac planuri noi, luna nouă, se schimbă situația, mă simt mai bine. Bucuria, energia aceea din casa a 5-a, cu nodul sud. În sfârșit îmi dau seama că repetam același lucru, îmi dau seama ce repet. Schimb obiceiurile care nu mă ajută, am parte de oameni buni, las să plece pe cine trebuie să plece pentru că mă învârt în cerc. Noi, la nivel de relații,
Se întărește relația. Ser. Ser. Trebuie să vă faceți niște analize la nivel de sănătate, niște analize. Odihnă mai multă. Se reia o relație, se reia spirala, se reia un ciclu. Serenity, calm, bucurie, liniște. Va fi o lună în care să vedeți cu minte limpede ce aveți de făcut de acum înainte. Eu vă mulțumesc tuturor, dragii mei, pentru tot, să fiți bine, să aveți o lună de excepție, să fiți iubiți, sănătoși și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!